Látszik. Babinak az pizé nem látszik. Állj félre, Babi, kicsit nem látszik a cigét, tűztől. Na, elmondtál? Na filmezed, ezt is lehet. Hát megy nálam. Na. Nem a telefonjában. Mindjárt kész. Hai că se gata cu 2 minute. Filmează și artificiu și poza și tot. N-are nimic. Las că ți-l pun eu pe telefon. Ai kicsit félre, Babi, mert nem látszik az... Úgy. Úgy. Așa e bine. Na. La mulți ani, la mulți ani, la mulți ani să trăiești fericită. Ce frumos a fost! Păi vezi? Dar nici nu știam ce e asta! Da, acum vezi ce Ai e. văzut artificii? Da. Știam ce e pe scaun. Na, hozok, Așa. hozok izét, Miklós. Folyam be? Mindjárt. Dar nu pot așa. Îmi place Hannah Montana. Dar nici nu știam, credeam că e ceva altceva, dar nu cu poză. De-aia s-a adus cu Hannah Montana din ăla. Păi, dar ce, nu-ți place Hannah Montana?